Proiectul câștigat de Siveco este coordonat de Serviciul Român de Informații și se numește CI Analytics. Concret, este o bază de date uriașă care va aduna informații de la toate instituțiile principale ale statului, de exemplu Ministerul de Externe, cel de Justiție, ANAF sau Banca Națională a României. Siveco și Novatech Integrated Solutions se vor ocupa de prima parte a acestui proiect. Siveco a ajuns în atenția publică după ce Irina Socol, fondatorul firmei, a fost implicată în mai multe dosare penale, fiind condamnată deja la 2 ani de închisoare pentru evaziune fiscală. Motivul? A creat o caracatiță din 50 de societăți comerciale pentru a nu plăti taxe și impozite la stat. Astfel, în perioada 2009-2013 s-au făcut tranzacții fictive de aproximativ 10 milioane de euro. Irina Socol s-a retras din firmă după condamnare. La licitația pentru proiectul CI Analytics, început în 17 iulie 2016, au participat 18 firme în 8 asocieri. Licitația a respectat procedurile legale, spune SRI, beneficiarul proiectului. Potrivit procedurilor, termenul de semnare a contractului este de 11 zile. În această perioadă pot fi depuse contestații. Serviciul Român de Informații a respectat fără echivoc toate prevederile legale care reglementează derularea achizițiilor publice, iar acestea au fost supuse permanent controlului instituțiilor abilitate. SRI a respectat prevederile legale care reglementează modalitatea de accesare a fondurilor europene și desfășurarea achizițiilor publice în România, se spune într-un comunicat al serviciului. Instituția mai precizează că a prezentat și Comisiei Parlamentare de Control detalii despre proiectul CI Analytics. Potrivit sistemului electronic de achiziții publice, consorțiul românesc a subcontractat un gigant de pe piața mondială, Biosystems, și o altă firmă, Ronsoft International. Într-un raport publicat anul trecut de Agenția pentru Agenda Digitală a României, Siveco a câștigat în perioada 2011-2015 peste 60 de contracte cu statul în domeniul IT, valoarea lor totală fiind de 95 de milioane de euro.